Ia, hai, dă-i, zi. Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod cu Sâmbăta cu Smite. Astăzi, domnul... aproape am zis Sergiu, domnul Rareș o să vă arată cum să nu jucați jungle. Rareș, îți dau cuvântul. Da, mersi frumos, Cristi. Deci, asta o să fie titlu. O să fie, deci, acum mai nou. După... Deci, eu v-am zis că în episodul trecut Cristi e multifuncțională. Cristi al nostru, de fapt, acum este și prezentator. Nu știu cum să vă spun. Hai să vedem. First Blood, te rog. Și-a dat Aegis. First Blood. Cum să nu jucați Smite, băieți? Deci cred că așa nu se joacă. Deci cu Arachne, stai să nu-ți iau tot farmul. Cu Arachne nu se face First Blood pe mid niciodată. Deci așa nu se face, dar nu așa se joacă Smite. Da? Ca să ne fim înțeleși. Bă, ăsta joacă bine. ADC, adică. Da, frate, da. Ți-am bine spus. Și pe stânga. Bun. A, drumul. Ne luăm un pic de viață înapoi. Încercăm să dăm un gank pe stânga. Are deși Kyron. Petra, da. Aha. Îl mai are? Păi pare, dar lasă-l. N-are, o să-l văzut, frate. Ce zici că mai are? Am crezut că și l-a dat. Dacă vine, păi el, direct. Hai, ne batem, Kiron. Lasă, dă-i pe cumba. Stânga. Da, tati, ce vrei aici? Ui, de ce te duci la el? Și eu stai. Nu mai... Au și... Hai pe Aragne, hai, am de tati. Dă-i. Și tu cumba, și tu băiatul. Dă-i, așa, dă-i. Lasă la Areș. Areș. 30 HP. Mamă, deci cât de intenție meciul ăsta, băie, zici că n-am... Nu mai, că pe mine mă bate buff-ul acum. Așa, după cum vă spuneam, domnul Cristi mai nou a vrut să-mi facă el introducerea la video și l-am lăsat, că de ce nu? Am fost convins că se descurcă orice. E, any role... Da, uite-mă, că el mă ajută să farmez, nu-mi ia farm-ul. Bă, frate, pe cum să ți-l iau? Sunt aici cu tine, ești nebun. Păi da, cum să nu? M-am gândit la tine cu gheruțele alea mea și zic, nu o să poți, dar vezi că e aici, Gilgamesh. Unde e aici? E aici, la Lemine, nu știu ce vrea. Hai pe el. Tare, uite păi ce da. A sărit. Hai tăti cum coace. Hai tăti cum coace că, a, uite. N-aveam doi, o să-l prind. Joacă bine cercul ăsta, sta. Băi, al nostru e bine. Zis. Eu am zis. Ia să vedem, el nu mai are mă ceva? Chiar știe. Pui Aragne pe dreapta. Asta că-i fac, îi dau eu buff-ul, că văd că... Că el cam întârzie, da. Ar zici. Ia uite mă ce s-au băgat amândoi pe mine, mă. Ai grijă, încearcă să scapi cu ulta. Păi nu, că am dat-o pe ei, dar ai bapă amândoi. Bor. Îl bați? După, auzi, după aici. Da. Iei... Lejer. Auzi, Rareș. Ce să fac? Mă, frate, ce vrei tu? Nu, ascultăm de coach Cristi. Băi, deci cred că la un moment dat o să-mi zică lumea la comentarii că bă, dar tu pe bune chiar nu știi să joci. Deci o să fac videoclipuri de 1v1. Da, o să fac videoclipuri la un moment dat doar de 1v1, că mi-a zis cineva în comentarii. Că bă, hai să... De ce nu faci o serie de duel? Și o să fac numai pentru că acolo știu sigur că nu l-am pe Cristi. Sau o să l-am pe fundal, numai ca să-mi zică ce să fac, știi? Îi dau, cum îi zice, din ăsta pe Discord. Îi dau live pe Discord și se uită la meci. Hai mă, frate, dar așa joacă foarte agresiv. Ia spune, coach, domnul coach, ce să-mi iau? Băieți, ca să vă dați seama, eu n-am experiență absolut deloc cu zeul ăsta. Adică mai era aproape jumătate de secundă, eu nu aveam luminile puse. Că de-aia mă vedeți voi așa de bine, că na, oferim calitate pe cât se poate, de asta l-o ducem pe Cristi aici. Și am apăsat pe Arachne. Așa... Last second, ca să nu iau și eu deserter. Că nu e frumos să ne luăm deserter. E nașpa, bă, băieți. Nu știu dacă voi ați avut, sigur ați avut și voi deserter, că de asta vă uitați la mine. Eu n-am un public de la ca lumea. Hai, mă, că ți-arăt eu ție. Cum stă treaba.
imediat. Așa, așa, băieți. Le dăm, le rupem. Așa, ai, bă, voi ați văzut că Arachnul celălalt avea level 5? Ce am făcut, mă? Unde am pus? A, le-am pus bine. Mă, ce bătaie în ăsta acum cu ultima ta? Nu, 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 gen avea Mastery 5. Pac, a murit. Aaa, să zici ce bătaie îți dau. Pac, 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 pac. Da, da. Da, n-are treabă al nostru. Ba, cred că moare acum imediat. Da, hai că dau acum pe mine. Hai că am blink ultă. Da, nu trebuia, da. Am vrut azi, da, da, o stat, așa. Hai că mă bag. A murit, ții repede. Ai, ce-o scăpat. Mamă. Are pasiva, nu te văd. Dai, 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 dai. Îi dau, îi dau că l-am pe gheb aici. Fuck. Da, ești Arachne, acum mor. Am zis că acum mor și eu. Am murit, mi-a dat așa down. Fii atent că e video. Fii atent că ai pe video. Ce am pe video? Am zis că lipsește Gilgamesh. Deci fii atent că e pe video. Ia uite, uite-te la Janus, uite-te la Janus. Uitați-vă pe hartă. Deci ultima dată aia cred că a fost dată pentru Titan, este? Uite-te la el. Vezi că a venit și midul lor. Nu mai poate de nerf, nu mai poate. Deci ca să vă dați seama, de ce și-a luat... Deci nu mai poate, de nervios. De ce și-a luat Janus solo? Numai ca să enerveze celălalt solo laner. Că alt motiv nu cred că a avut. Mi-a făcut și la celălalt. Da. În spate, în spate. Data trecută a jucat versus un Hades. Mamă, de ce a făcut? Stai că asta... Ha, hai încoace, hai încoace, ia să te văd eu cum cazi. Vezi că asta e Morrigan. Da, vine, vine, Cernus! Deci chiar, uite mă, asta chiar are impresia că poate să facă ceva, nu pot să înțeleg. Dar nu înțeleg de ce s-a băgat în halul ăla, de fapt. Ai, mamă mea! Did you do that all by yourself? Bă, dar întrebare. Numai eu cumpăr warduri. M-am învățat și eu acum că, deci m-a luat cineva, mi-a dat un mesaj pe Instagram. Un alt coach de-al meu. Că bă, Rareș, că vezi că n-ai făcut greșit, că n-ai așa, știi, și am luat totul foarte de bună. Adică, gen, băiatul chiar îmi dădea sfaturi foarte bune, știi? Băi, și de atunci am început să joc mai bine, îți dai seama? Noroc cu el. O să-l aducem probabil și pe el să facem videoclipuri, cel mai probabil de ranked. Că băiatul nu joacă altceva, e criminal. Skinny criminal. Mă rog, numai skinny nu e, că dacă-l vedeți... Ce zici, mă, Gilgamesh? Ce fac, băiat? Te distrezi? Că eu mor aici. Ce ultima te-ai dat, mă? Mă, nu știu cum se găsește lumea să mă sune doar când filmez. Vezi că i-am luat buff. Uite, bă, ce a sărit. Cât s-a plimbat pe lângă perete. Uite mă că râde, mă, râde, nu înțeleg de ce. Râde, râde? Da, râs. I-am luat și buff-ul. I l-am luat eu, de fapt, dar acum... Nu, zic, l-am luat eu de jos, în fața lui acolo. A. E ce stă după perete, uite-l el și minionii mei sunt acolo, adică... Atac, stai. Adică, uite cât de prost. Ia, ia ce, îi pun și portalul să mă aștepte acolo la mișto, ia-o-te-l! Uai, worker. Da, mă, o luați pe aia. Dai. Eu am lăsat, am zis, hai să nu fur kill-ul, să nu fur nu știu ce, să nu ziceți că sunt român de la adevărat. Da. Și-a dat ulta, nu pot să cred. Bă, scuze, eu făceam buff-ul ei. Ia, hai înspre mine. Hai. Hai înapoi. Nu mai am mana. Pot să vă zic și eu ceva? Nu. Ați văzut ce build are Gilgamesh și joacă contra la un Janus pe solo. Ia, stai. Lasă-mă să ghicesc care are doar physical items. Physical protection. Mhm. Ce prost. Da, da. Dar nu, el merge El merge mystical mail, că așa a văzut el un video pe YouTube la Fire, ok? Da, clar. Eu cred că Smite Fire ăla. Vai.
Da, pe, pentru build-uri, nu? A luat mystical mail, da, mă, da, păi știe, cred că știe că nu are cu cine să bată meciul ăsta. Băi, știi ce? Cred că nu se ca un golden blue, eu nu pot să cred că ai bătut-o. Apasă-te, frate. Păi e prost rău de tot. Mamă. Da, mai are și Mastery 5 pe el. Cred că am făcut în arena. Asta tot se bate cu mine, frate. Uite, o, e și Aracne aici. Haide, mă. Așa. Au dat surrender, mă. Nu! Au dat surrender. Bă, era deja cam prea, prea de tot. Vai. 1-8. Ce-am avut 8-1. Da. Băieți, știți care e obiceiul? După un meci așa de scurt, vine unul, cred că, un pic mai lung. Hai, ne vedem în meciul următor. Salutare la toată lumea și bine ați venit la încă un episod de pe jocul pe care îl adorați cel mai mult de pe canalul ăsta. Bineînțeles, Minecraft. Suntem alături de Cristi și de Ionuț în această zi minunată de toamnă, de nu mai suport. Nu mai vreau frig, nu mai vreau să se întunece la 5 după amiaza. Că mă bagă în depresie, sincer. Te cred. La 5, frate, deja pe... Foarte da. Seară. Da, deja... Asta. Am zis-o, gata. Da. Dacă tot e deja pe mid. Da, da, da. N-are treabă, nu știe ce e aia midcampuri. Că a trecut pe lângă tine, n-a schițat nimic. Hai că a făcut și ea, bun, și nu dă clear deloc. Eu o să-mi fac viață full. Nu, te caută Kali și în spate. Kali jungle. Am văzut, dar Thor ce căuta pe aici? Thor e suport? Da. Hai. O series camp, frate. Hai să facem campul ăsta, nu? Hai să-l facem, da. Eu băieți, acum o să vedeți o demonstrație de cel mai jucat zeu al meu. Bine, n-am decât o steluță pe el în comparație cu domnul Cristi, care are 8 stele pe Vulcan. Ai 8, mă? 14. Cât? 14. 14 stele. Da. Deci să înțelegeți un pic comparații, diferență între noi doi. Cred că eu am ore jucate în Smite, câte are el cu Vulcan? Gen, în total. Mă, chiar mă uitam un pic pe Smite Guru să văd câte ore mai am. Cred că am vreo 1700 și ceva de ore. Și, da, gen, din ce am văzut în sezoanele 1, 2 și 3 am jucat cel mai mult. Atunci era Smite-ul pe vibe. Hai că am și nimerit-o dacă e. S-a făcut first-ul. S-a first blowdat, băieți. Da. Da, apropo, dacă e cel mai jucat zeu al meu, nu înseamnă că încă îl mai joc. Gen, e foarte... Ești rusty, a? Da, da, da. Gen, sunt cam ruginit cu el. Înainte, păi ce aveți? Dădeam 2-ul, 3-ul, de nici nu vedea diferența. Gen, zici când... Fix când prindea 2-ul, în momentul ăla apărea și 3-ul. Zici că era așa, pe instant casting. Și vedeți și voi că nu stă atât de prost să joc cu toate skill-urile pe instant. Poftim? Ai multe skill-uri pe instacasting pe jocul ăsta? Da, de la Pell și în rest nimic. Uite, gen, exact așa. A vrut el să facă kill-ul că murea oricum. Nu cred că murea. În fine, nu contează, nu ne supărăm, jungla face treabă. N-am cum să mă supăr când jungla mea face treabă. Bă, și dacă scăpa, ce ai fi zis? Că ia, uite mă, nu face jungla nimic. Mă, nu v-ați prins, mă, în jocul ăsta orice se întâmplă în jungla e de vină? Da, sau suport. Tali, știi. Da, sau suportul. Ia, stai, prindem și noi buff-ul lui Discordia. Buff-ul Discordiei să fim și noi români până la capă, dacă tot suntem. Mai are blink, l-am bătut și e apăcit. Și acum, dacă vine, cred că moare instant. Nu o văd pe mapă, aba, dai pe mid. Mă rog, nu-i mai văd buff-ul pe mapă. Aba, băt aici. Mai deci eu mi-am luat beads în ideea în care am crezut că, cum îi zice, am făcut și kill. În ideea în care am crezut că Thor o să fie junglă. Uite aici, uite aici. Ce faci frumoasă. Doamne, mulțumesc că ai început asta pentru mine. Hai facem gank pe duo. Că văd că ăștia nu duc chiar așa de bine. Ce face? Cali e aici. Ăsta? Mhm. Să-i plimbai urea.
Mă enervează o sare să sta cu 3-ul lui. Sigur are părific. Da, are. Are ultă, n-are ultă. O, ce juke a dat. Ce juke a dat. Da, joacă bine, joacă bine. Mă duc și înapoi pe mid. Mai facem și un nivel chiar dacă nu suntem pe lane-ul nostru. Asta vreau să văd, băieți, asta îmi place. Apropo, băieți, ăsta o să fie unul dintre cele două episoade pe care le vedeți astăzi. Nu o să fie amândouă cu Smite, v-am pregătit o mică mare surpriză, să zic așa, pentru al doilea episod, care o să apară un pic mai pe seară. Ăsta, dacă reușesc să-l editez, să-l termin de editat și de filmat la timp, o să ajungă undeva, cred că pe la vreo 10, maxim 11, iar celălalt o să fie undeva pe la vreo 3.5-4. Așa că stați cu ochii pe canal. Mulțumesc. Da, apropo, băieți, vedeți că eu mai iau câteodată, nu știu dacă ați observat, mai iau sunorul de la microfon ca să pot să vorbesc cu oamenii și să nu vă auziți și voi pe fundal. Ok, perfect. Pac. Exact asta am vrut să văd. Deci Discordia nu știe de unde vine, de unde da, pleacă. Da, la asta zic. Mamă, trebuie să mai duc și în bază, că am vreo 2500 gold. Bine, cu echipa asta nu prea știu ce să zic, cam jos cu MMR-ul, băieți. Cu MMR-ul, cu Halo. Da, apropo, și sistemul ăsta de Halo e groaznic. Adică, nici nu știu să vă zic, să vă descriu. Hai să mergem un full, cum îi zice, mamă ce build a început pe ele. Un lifestyle? Da, lifestyle? Exact, bravo. Asta voiam să zic, sunteți cei mai buni jucători pe care mi pot dori. Apropo, da. Știți că într-un episod trecut i-am zis lui Cristi că e multifuncțională ca o mașină de spălat? Bă, da. E bine, cred că de fapt imprimantele sunt multifuncționale. Așa că... Ce mai rămâne? Așa că... Bine, Cristi, da, deci dacă îl puneți Cristi, da, în primul rând joacă orice și cred că poate să fie și, ia uite, Discordia ultă. Și face băiatul double kill acum. Aproape. Mamă, cu câtă viață a scăpat aia. Deci, so easy. Ia uite-l și pe Osiris. Tăticu, tu ce cauți aici? Mi-am dat beads. Mă, ce cauți aici? Mulțumesc frumos. Nu știu ce a fost cu ăștia pe mid, dar... Au, cum au venit, au și plecat. Nu știu, dar dau vina pe Cristi, că n-a spus că lipsește. Tot așteptam, deci când mă băteam acolo cu Osiris, aveam impresia că am ultimata, gata, dar apare, nu aveam. Nu mă luați în calcul numele ăla. L-am făcut că m-am enervat. Cali are level 5. Hai că mă fac. Uite, are și ulta, e cineva. E de tine cineva, mă interesează în primul rând. Am omorât-o pe Cali fără să vreau, s-a băgat în băltoaca mea. Bravo, Rares. Deci ăla e fricit. Da. Bă, da, 12-0. Băieți, nu prea știu ce să zic de match-ul ăsta. Dacă dau surrender, poate mai lipesc un match lângă. Da, stai tu liniște. Păi atunci să-i lăsă mai ușor așa. Păi nu, că gen mai am, cred că mai am ceva filmat. De fapt, da, sigur mai am ceva filmat și nu l-am pus, nu am avut cu ce să lipesc. Am avut probleme cu OBS-ul ăla. Bă, cred că mi s-a mai rezolvat. Sper, ia stai, acum filmez. Care e problema? Da, filmez. Că de la Easy Anticheat ăsta e o chestie care îți blochează, știi? Ce? Bă, Ierus, bine că stăteam aici, l-ai ținut. Da, bă, și mi-am bătut pe aia. Ce? Opa, am 3 pe mid, m-a ajutat și pe mine, vă rog frumos. M-a arătat Discordia. Ia uite, mă. Uite, băieți, o să fidez. Report. M-a ajutat un pic, băieți, vă rog. Da, eu vin, frate, eu am pornit spre tine, da. Mă moară mystical mail-ul. Ce nu! Hai mă!
A, da, și Blitz, și Ultă, și 1, și... Atât de aproape! Păi da, mă, dar anime... Da, da, top 10 anime de azi, da, da, mă jur. Da, bă, într-adevăr. Am dat totul, frate, pentru tine și tu mori. Dar n-ai văzut cât am stat cu 1, 2 HP? Mi s-au pus toți 3 pe mine, nu puteau să mă moare, bă, oricum. Să mă moare, să mă moare, a fost foarte funny, băieți. Atir. Și din nou n-am avut ulta, deci dacă aveam ulta așa acolo eram deja... Făceam 1v3 lejer. Sărac, bă, ce l-am... Bă, ai grijă. I'm the greatest. Haide, bun, perfect. Ia uite mă cine fidează. Bă, dar da, mă, de ce mă, că nu mai scap acum. Am dat face, nu trebuia să... N-am dat eu call la missing, ha? Hai, hai spre mine. Nu mai contează. N-aveam ce, nu mai aveam mana, doar am repetat ăla de 50 de ori. Tir, tu ești mă, spargu-te. Ah. Dar de ce am zis mă că ăsta-i Nate? De ce am crezut mă că Nate e Cristi? A, nu prost? Știu, nu înțeleg, nu știu. Băieți, asta a fost și cu episodul de astăzi. Mersi foarte mult pentru atenție. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și un comentariu. Poate să înjurați un pic adversarii ăștia că prea slabi au fost. 1v3 cu Anubis, nu știu ce să zic. Până data viitoare ne auzim. Ciao.